În viața noastră de zi cu zi, de cele mai multe ori, părem că suntem victime ale circumstanțelor, împrejurărilor sau, de cele mai multe ori, chiar al altor persoane. Adică, eu sunt nefericit în acest moment din cauza lui X, Y sau Z. Eu nu pot să fac asta din o altă cauză, o altă situație pe care o percep ca fiind handicapantă pentru mine în acel moment. Dar adevărul adevărat este că noi, prin mecanismele de apărare pe care le avem, de cele mai multe ori suntem cei mai aprici dușmani ai noștri. Cei care ne opresc cu adevărat să facem o schimbare nu sunt cei din jurul nostru, nu este situația economică, financiară, nu este lipsa de timp, ci sunt rezistențele noastre, mecanismele noastre. Întreabă-te ce te ține blocat în această situație neplăcută pe care tu o trăiești în continuare și ce crezi că ai avea de câștigat dacă rămâi cu adevărat în acea situație. De cele mai multe ori sunt acele beneficii secundare ale unei afecțiuni, ale unei boli, știu că poate suna ciudat, dar la un anumit nivel, inconștient, de cele mai multe ori am ceva de câștigat. Dacă eu rămân în continuare în această situație disfuncțională în viața mea, o să pot să justific că sunt o victimă, o să atrag poate atenția, o să atrag poate compasiunea altor persoane, așa mă vor crede, așa vor ține cu mine, așa îmi vor oferi ajutor. Asta poate fi o modalitate în care o persoană cu beneficii secundare gândește. Altădată nu fac schimbări, sau o schimbare de job, de exemplu, pentru că așa m-am obișnuit și nici nu știu cum va fi altfel. Adică mi-e frică, mi-e mult prea tare frică de ce ar putea să fie și atunci nu e mai bine să rămân în colțișorul meu, în zona mea de confort, chiar dacă este disfuncțională pentru mine? Sunt situații în care numai așa voi demonstra, nu știu cui, divinității poate, că eu sunt cel care am avut dreptate. Alteori, știu că sună banal, dar în spatele unei răceli poate fi nevoia de a avea timp de calitate. Om bun, poți să-ți obții timp de calitate și altfel. Nu ai nevoie neapărat să te îmbolnăvești sau să răcești ca să fii lăsat în pace. Ai nevoie să știi să spui nu și nu ca luptă cu cei de lângă tine, ci nu ferm de la nivelul inimii tale, punând granițe sănătoase.